Nu, nu. Aici suntem în Ciorn, la domnul Arpi, campion mondial. Sala lui aici. Desigur cu Marilyn Monroe, Las Vegas. Așa, vedeți trofeile. Trofeile, se văd acolo. Și dacă vedeți atent, dacă vă uitați atent așa, este o cupă acolo care îmi aduce aminte de Cupa Bucovina. Aici Sergio Oliva, Dumnezeu să-l ierte, RIP. Cam atâta de aici, din sala domnului Arpi, bogată, frumoasă, sala mică și cochetă. Și frumoasă sala, îmi place. Și cam atâta de aici, de la sală. Ne pregătim, mâine urcăm pe scena Arena, în Ungaria.